de sniper. Ei, haide. Haide. Asta nu e Iron Trials, nu? A, e normal. Deci cu... Scavenger contract. Cu damage mic. Set a Vrei drop acolo? point for your team, soldier. Casa rural. Rush to the safe zone. You got Da. gas closing in fast. Aia e. Enemy dropping into the AO. Primary objective. Da, mi-aș pula mea. Definitely Hai spart hostile. albastrul ăsta. L-a luat, nu? Nu. I-a spart un albastru. Sighted on target. M-am dus mai asta. Nu s-a Nu știu, nu mă uit. E prima dacă am marcat sau... Dar cine se uită? Dacă am marcat, nu mai am arma de pe jos. Trăgeam direct pe ăla în el. Ok. N-a luat scavenger nici? E aici. Located a Sighted on supply target. box. Secure that position. Ieși afară, că îl văd eu. Mă uit la geam. Nail down. Enemy dropping into the AO. Ia uite-aș. Trage unul de jos de aici, de la Control Center. Avem bani? Avem aproape. Ce era? Ce asta? UAV? Nu, cluster. Ce e tragi, mă? Controle. Rally here. Control center-ul? Supply box marked. Secure the Hai goods. să luăm un lolo. Dăm... nu? Scrie aici. Hai de aici. Mă uit și acolo. Am aici, când la jos. Îl dai în spate? Friendly loadout drop on the way. Uite la este. Da. Down. Dar nu-l văd. Allied cluster strike arriving. Mai ambulanțe. E aici. Take out the friendly. Nu l-am luat ultima. Sau cu Breno. A trecut. Jos aici, sunt mine. Intru cu tine. 32 de metri. Exciter ăsta. Face viață sau ceva? 20 de metri. Jos, ok. You're losing ground. Move it. My frag. 25 remaining. 9 metri. Super. La tine? Șoroldo. Unde? Fac albastrul ăla. Poate mai trag. Roată. S-a putut aici. Nice. Mai unul, e tot acolo, e filmat. Ăsta. Ai luat? Da, pare. Puțin. Le-ai dat. Mă cu elicopterul. Hai, ieși tu, eu cu tine, plăci. Ia, este aia mai. Este aia mai. Am găsit. Bun, că n-aveam de plăci. Recon's coming. Opa, dreapta. UAV beginning flyover. Ne fac E push jos ăștia sau aici. sus? Ne fac push ăștia aici. Vin din dreapta aici, în dreapta mea. Contract failed. Unde e, mă? Stand down. Deasupra mea aici. Hostile dropping into the area. Watch the skies. E deasupra unul, ai grijă? Unul am luat. Ăla din dreapta s-a dus acum la... Friendly loadout drop on the way. S-a dus, era UAV is out of fuel. A plecat. Hai, urcă... Mergem la ăștia aici? Let's do this supply run contract. Hai la aia. Dar nu mai bate UAV-ul. Da, hai. Gas is moving in. New Sus, safe casă, zone casă. highlighted. Uite aici. Nu, e la... mai Ăla înăuntru nu mai are spart albastru. Trebuie să mă duc roată pe aici. Escalul nostru e jos. Uite, urcă. Mor. Mai e în casă. E aici. Enemy is here. Are sniper. Potol, bă. Ahau! Îmi plac ăștia că zic ahau.
A, prima câștigată. Enemy UAV active. Nu putem să mergem noi. Normal nu aveai, sincer. Dar de unde ai bani? Ăla a avut ceva? N-a avut nica, nu? Dăm bani, poate mai găsiți ceva pe aici. Rally here! Rally here! Forget I said anything. M-a dus pe? Ne. Mamă, se intră la casa mare. Bă, Nica. Da, dă-o. Da, că singura cutie. Culoarea pulii. Auzi o cutie pe aici. Aha, bă, ești nebun. Hai, gata. Ia dă-l. Repede. Recon's coming. UAV Ala, ready to headquarters. fly over. Aici, pe acolo, da. Headquarters sus. Și ce zic eu? Mergem la HQ, nu la Granny. Păi da, la HQ, dar În casa asta mea aici. m-aș duce la tur. Sau ia să-mi tur. Cred că în tur. You've got gas moving in. UAV is out of fuel. Turning Am un for cluster. resupply. Dă-l. Am un cluster. Trebuie să ajung să am poziție pe ei. A sărit din tur. Unde? În pușcărie. Mai am pe unul aici, pe undeva. Enemy dropping into the AO. 32 de metri. We're safe here. Jos aici. Te-am zis că a sărit? Mai e unul în pușcărie, am dat tag cu el. A, nu-l văd. Doi sunt în pușcărie acolo. Păstrez clusterul. Deci Ba, mai apără. merge cu... Nu e scos de acolo, cu Brenu. Se bate la corturi. Pușcărie. Aia la corturi, mamă, ce se bate aia la corturi. Dar eu n-am niciun geam spre porturi aici. Allied cluster strike arriving. Cu dracu. Spargeam-l. Definitely hostile. A, mă, n-a murit. Ba da, Copy that. e unul acolo. I take it back. Enemy dropping into the AO. Uite-l. Gas is inbound. Marking new safe zone. Fire sale is active. Am grenade aici. Buy station costs are adjusted. Dai grenade astea? Ăla, Found a bounty avem contract. un fire sale, da. Mai este? Mai este. Hai cum Da, mai. Nu se-au big bounty-ul. Bounty target has been marked. End them. Se bat unii pe pușcărie. Da, nu-i văd. Precision. Cumpără Am pe luat tine. două precision, mai este aici. One of you get that. Am aici Enemy jos UAV la active. casă, la shop-ul ăsta de aici de jos. La shop-ul mare ăsta? Aici jos, la Keep aceea your ce. senses Target here sharp. for The enemy airstrike. team is tracking your location. This is Phoenix 3. Strike inbound. Fire sale start. Prices are back to normal. Nu mai am... 37 de metri. Pe pușcărie, ai grijă. Precision airstrike test. Eu nu mai am gloanțe, aia e problema. Nu mai am gloanțe de ară. Ca le-am cam spart. Unde e asta, bă? Unde e pe pușcărie? E mai în stânga o leacă. Nu, e fix pe pușcărie. Ai niște ce joci, cu ară sau cu sniper? Are. This is Phoenix 3. Strike inbound. Gas is Am moving. muniție de... am plăci, dar n-am muniție. 10 remain. Ah, nu e aici, de fapt mea. Precision airstrike test. Mama, te-ai băgat ca lumea. Nu trebuie. Vino înapoi. Nu te văd, nu We're te văd. safe here. 41 de metri, dar nu-i văd. Sunt aici la mine acum. Ieși afară din pușcărie măcar. Mamă! I-am dat de unul altul, eram omorât. Te-am zis? Îi face cațarul ăla acolo sus. Cred că toată mi-ar trebui un... Eu sar direct cu pușcărie. Păi ăștia pușcăria deasupra. Tragă-ți roșu. Îs ăștia, mă, îs ăștia mei. Sotosii. Nu, sus, la mijloc, între sus și jos, acolo erau scările alea. Am cutie de plăci, nu mai am gloanțe de ară eu. Mamă, și-a dat zona pe ei? Wow. Mă duc direct pe ei, țigane, dar nu știu dacă putră aici acum. I'll pick the Am fight. văzut, dar...
L-am luat? Nice, Let's have a try nice, again. nice, iei armele. Rebirth disable, vin la tine, hai. Mă o să-mi iau o muniție. Ești Nu, ușor. nu, nu. Mă o să-mi iau muniție, așa. Am eu cutii, am cutii. L-am dat deja, lasă, păstrează. Unde e ăsta, tovarșului? Nu, că aia de 40 metri. Vreau să-mi iau loadout-ul, dar mi-e frică. L-am luat, gata. 38 de metri, în turn. În turn? Așa mai arată. Aud pași, tu ești. Tu sar, nu? Nu? 33 de metri, în turn e. Gas is inbound. Rally Cred că here. e în turn. 33 de metri. Păzim acum. Uită-te sus, eu mă uit jos. Ok. Eu cu sniperul, spune dacă vezi ceva. Contract 30 de failed. metri. Your time ran out. Nu-i bă, Fii nu-i. aici? Marking the spot. 46. Fuge. Uite-l. S-a dus în jos la cort. Target. Ea trebuie să vină, fraierul. Oh! Dune. Enemy dropping into the AO. Nu știu de dată. Enemy hunters lost your trail. You're safe. Fac. Îți făcea treabă. Lasă. Trebuie să mai fie nimeni cu pușcăria Aici, aia unul. acolo. Here's CIA. Round incoming. Aici, la mine. Jos? Hai, nu te băga, bă, nebune! Made it to the top 5. Smashing. Mă, trebuie să ține pușcăria cu tine sus. Unii belitul ăsta, Gas is mă. E aici moving jos la mine. in. New safe zone highlighted. Gas is moving. I'm getting hit. Nice. Și Aici, unul, dreapta mea aici. Target. nu-l văd, sunt afară eu. Nice. 2v1. Unde? Aici. Bravo, băieți. Bravo, bă. Prima luată, prima câștigată. Nu ne complicăm aici. Asta a Păi fost da. înregistrată. Trimite la Cristi material didactic. Bă, dar merge nu știu, merge. Dar și consumă mult brânul ăsta, părerea mea. Zic eu acum.